Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Pentru a începe vreau să mulțumesc o soră care mi-a scris ieri și mi-a zis: nu m-am supărat pe tine. Mulțumesc, sora, că nu te-ai supărat pe mine și că de fapt te-a ajutat să vezi și să înțelegi anumite lucruri. Mulțumesc și pentru ceilalți care nu v-ați supărat, chiar dacă nu mi-ați scris. Deci, continuăm să vorbim despre cât de important este să căutăm împărăția lui Dumnezeu pentru ca să putem nu doar să o vedem, dar și să intrăm. Nu doar să o percepem, dar și să o experimentăm. Împărăția lui Dumnezeu este, a căuta împărăția lui Dumnezeu este așa de important că Domnul Iisus, când ucenicii au venit și au întrebat cum trebuie să se roage, sau când a învățat despre rugăciune și spune despre acea rugăciune care o numim Tatăl nostru, a avut grijă că în rugăciunea noastră să căutăm împărăția lui Dumnezeu. Deci dacă tu ai fost atent și ești atent la ce zice Domnul Iisus despre rugăciune și cauți să aplici ceea ce spune El, tu deja ai început să cauți împărăția lui Dumnezeu. Am zis că o să începem să citim o carte care se desfășoară într-o împărăție vizibilă, pământească. Dar când vom studia această carte, ne va ajuta să înțelegem cum funcționează o împărăție. Și nu numai cum funcționează împărăție de aici pe pământ, pentru că împărățiile de aici pe pământ sunt o umbră la o împărăție mult mai mare. Când Dumnezeu vine la Moise, îi spune: fa chivotul, sau cortul întâlnirii, sau templu, primul templu, dacă vrei, fal după modelul care ți-am arătat pe munte. Deci, modelul templului sau cortul întâlnirii care Moise îl construiește nu vine din capul lui, l-a văzut, a fost un model. Este umbră. Și când studiezi cu loc de amănunte cum este făcut cortul întâlnirii, ai o imagine, ai o umbră a realităților invizibile. Pentru că mai târziu vom descoperi în Evrei că Domnul Iisus, marele nostru preot, a intrat în Sfânta Sfântelor cu sângele Lui pentru iertarea noastră. De tot ce se întâmplă în Vechiul Testament era umbra unor realități invizibile, spirituale. Deci uneori ce vom citi în cărți care ne vorbești despre împărății, anumite lucruri care le vedem acolo sunt umbra a ceea ce se întâmplă în împărăție în care trăim. Nu am zis în țară în care trăim, în împărăție în care trăim. Azi dimineață vreau să încep să citesc un primul text în Ioan, capitolul 4, 20 la 23. Și apoi o să revin și o să vedem în rugăciunea care o numit Tatăl nostru, Domnul Iisus a avut grijă să căutăm împărăția lui Dumnezeu. Așa de important este. Dar hai să citim mai întâi în Ioan. Ioan 4, 20 cu 23. Părinții noștri s-au închinat pe muntele acesta și voi ziceți că în Ierusalim este locul unde trebuie să se închine oamenii. Femeia i-a zis Iisus: crede-mă că vine ceasul când nu veți închina Tatălui, nici pe muntele acesta, nici în Ierusalim. Voi vă închinați la ce nu cunoaște, noi ne închinăm la ce cunoaștem. Căci mântuirea vine de la iudei. E din conversația care Domnul Iisus are cu cea care o numim noi femeia din Samaria. Și aici Domnul Iisus îi spune, ca și răspuns, când ea pune această întrebare,
părinții noștri s-au închinat pe muntele acesta, voi spuneți că la Ierusalim trebuie să ne închinăm. Domnul Iisus îi spune, vine timpul unde nu va fi nici pe muntele acesta, nici în Ierusalim. Și apoi îi spune că vine ceasul și a venit unde închinător adevărat să închină lui Dumnezeu în duh și în adevăr. Dar înainte de asta, Domnul Iisus spune așa, voi vă închinați la ce nu cunoașteți. Noi ne închinăm la ce cunoaștem. E interesant. Când ea zice, părinții noștri au zis, pe muntele acesta trebuie să ne închinăm, se referă tot la Dumnezeu. Nu vorba de Baal sau de Astarte, nu. Vorba tot de Dumnezeu. Și totuși Domnul Iisus îi spune, voi vă închinați la ce nu cunoașteți. Deci, în Samaria aveau închinare, credeau în Dumnezeu. Și totuși Domnul Iisus vine și le spune, voi vă închinați într-adevăr, dar nu cunoașteți la ce vă închinați. Nu-L cunoașteți cu adevărat pe Dumnezeu la care vă închinați. Deci cineva poate să spună, mă închin lui Dumnezeu. Poate să cânte, poate să aibă trupe, poate să ai un serviciu cu trompete și cu chimbale și așa. Și apoi Domnul Iisus să vină să spună, da, vă închinați, dar nu știți, nu cunoașteți cine vă închinați. Și noi, când văd ceea ce noi numim închinare, se pare că suntem, din acest punct de vedere, uneori suntem samariteni. Ne închinăm, dar nu știm la cine ne închinăm. Că în serviciul de așa zis închinare, putem să ne uităm la notificări de pe telefon. În așa zis serviciu de închinare, putem să avem timp să ne uităm cine a întârziat, cine a venit mai târziu. Deși nu suntem ușieri, dar controlăm tot ce se întâmplă în clădire. Dar zicem că ne-am închinat. În timpul închinării, uneori, deși suntem perfect sănătos, stăm cu picioarele încrucișate și cântăm lui Dumnezeu și zicem că ne închinăm. Pe când văd așa ceva, zic nu. Da, ne închinăm, dar nu știm cui ne închinăm. Tot așa. Dacă unii oameni poate să se închine lui Dumnezeu fără să cunoască cui se închină, tot așa, unii oameni pot cauta împărăția lui Dumnezeu fără să știe ce caută până la urmă. Căutăm împărăție, caută împărăția lui Dumnezeu mai întâi și restul și se va da deasupra. Da, caută împărăția lui Dumnezeu și unii caută, dar nu știu ce caută. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu. Acum o să mă duc în cartea Matei. Bine, o găsim în alte evanghelii, dar aleg cartea Matei pentru a citi această rugăciune care am numit-o Tatăl nostru. Și uitați ce zice Domnul Iisus. Iată, da, cum trebuie să vă rugați. Tatăl nostru care este în cerul, sfințească numele Tău. Vie împărăția Ta. Facă-se voia Ta, precum în cer și pe pământ. Mi-amintesc într-o zi, uh, Dumnezeu să te binecuvânteze, frate, eram cu doi frați și vorbeam de Scriptură și am discutat de această frază. Bine, zâmbesc acum când mă gândesc. Și vorbeam de faptul că primul lucru, de fapt, cel mai important în rugăciune, nu este mai întâi nevoile noastre, prin noastră de toate zilele. Nu acolo începe rugăciune. Rugăciunea începe în a recunoaște că Dumnezeu este rege peste tot universul. Rugăciunea trebuie să începe cu închinare. Și nu numai atât, în a cere că împărăția lui să vină pe pământ.
Și zice, da, așa. Da, zic, să vină împărăția ta. Și îmi zice, pe scrie, vie este împărăția ta. Zice, eu am crezut că vie este împărăția ta, înseamnă că să trăiești veșnic, că împărăția ta e vie, e plină de viață, e veșnică. Zic, nu, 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 nu se referă la asta acolo, la vie împărăția ta. Se referă să vină împărăția ta pe pământ. Și am râs. Uh, mi-a zis, oh, deci tu ai venit din Congo și mi-explic limba română. Nu, nu explic limba română. Îmi partajez doar scriptura. Că în limba română știți că nu sunt așa foarte bun. Vorbesc de corabieni în loc de corabieri și așa mai departe. Deci nu sunt profesor de limba română. Dar știam textul în franceză. Eu citesc Biblia în franceză. Deci asta, să zic, mi-era secretul. În această rugăciune, este așa important să căutăm împărăția lui Dumnezeu, că Domnul Iisus are grijă că noi ne rugăm chiar în rugăciunea noastră să căutăm împărăția lui Dumnezeu. Când vă rugați, spuneți, Tatăl nostru care este în cer, sfințească-se numele Tău. Să vină împărăția ta. Bine, în limba romană aici zice vie, dar poți să citești și în engleză, o să vezi. Să vină împărăția ta. Și fraza care urmează explică asta și mai bine. Când spune, facă-se voia ta precum în cer și pe pământ. Adică pe pământ voia ta să se facă cum este făcut în cer. Vrei o primă indicație cum sau un lucru cum în mod practic poți să cauți împărăție, că de multe ori zicem căutăm împărăția lui Dumnezeu și pentru mulți e faptul că ei merg la biserica duminică, consider că asta înseamnă a căuta împărăția lui Dumnezeu. O viață religioasă nu înseamnă neapărat că cauți împărăția lui Dumnezeu, pentru că adevărul este nu poți să cauți ceea ce nu înțelegi. Și așa unii caută împărăție și nu știu ce caută, cum unii se închină și nu știu la ce se închină. Dar un mod practic prin care poți să cauți e deja să te rogi în mod înțelepțește această rugăciune. Dar să înțelegi ce spui. Pentru că tocmai exemplu care l-am dat cu fratele și am râs și este un frate care mi este drag, acei doi frați, că când eram împreună, ei sigur vor râde acum, că sigur își vor aminti ziua respectivă. Dar de ce am dat acest exemplu, care este puțin comic pentru mine, e doar pentru a arăta că cineva putea să spună această rugăciune și să nu înțeleagă ce spune. Să zice, vie e împărăția ta și să se gândească, Doamne, împărăția ta e veșnică. Când de fapt nu. Tu, omule pe pământ, cere că împărăția lui Dumnezeu să vină pe pământ. Da, sigur, ea este vie, este veșnică, dar în rugăciune aici e vorba că tu să ceri să vină pe pământ. Apropo, pentru cei care cred că Dumnezeu oricum face ce vrea că ne rugăm sau nu. Nu este biblic acest mod de gândire. Pentru că chiar în această rugăciune, Domnul Iisus spune, voi să cereți să vină împărăția lui Dumnezeu. Voia lui Dumnezeu să se facă pe pământ, cum este în cerul. Pe dacă oricum nu contează că ne rugăm sau nu, oricum Dumnezeu lucrează pe pământ, intervine pe pământ, de ce Domnul Iisus ne-ar fi zis să cerem lucrul ăsta? Am închis paranteza. Vie este împărăția ta. Înseamnă să vină împărăția ta. Deci dacă ne rugăm această rugăciune, înțelegând ce ne învață sau ce vrea Domnul Iisus să cerem, deja suntem în căutarea împărăția lui Dumnezeu. Să se apropie împărăția lui Dumnezeu, să vină împărăția lui Dumnezeu la noi. O, lucrurile cum sunt în cer, Doamne, să fie așa pe pământ. Pământul să fie o reflexie a cerului. Dacă ne rugăm așa, deja căutăm împărăție. Dar dacă spunem aceste cuvinte fără să înțelegem despre ce e vorba, din nou,
nu știm ce căutăm. O să mă opresc aici. Da, știu că nu am început încă să citesc cartea, dar hai să zic, ne pregătim să începem cartea. De ce? Pentru că să nu o citim doar ca o carte care vorbește de anumite evenimente care s-au întâmplat, dar să o citim căutând să înțelegem ce înseamnă o împărăție vizibilă. Și apoi să înțelegem o împărăție invizibilă. Și atunci când ne vom ruga și vom zice să vină împărăția ta, cu cât înțelegem ce înseamnă împărăție, cu atât rugăciunea noastră va avea impact. Cu atât vom ști ce cerem. Dumnezeu să te binecuvinteze.